Ați venit să vedeți apartamentul? Haideți să vă arăt, haideți după mine. Deci cam asta ar fi. Am înțeles că pentru un student asta se face pat. Și se poate dormi, mă rog. Aici se pot pune haine. Da? Și aici puteți să stați la o cafeluță. Da? 200 de lei ar fi garanția. Că, na, dacă buliți ceva pe aici, Doamne ferește. Ia uitați aici cum e murdărit. Pe asta nu se mai duce. Vedeți aici e becul, o să fie lumină câteodată. Dacă cumva se întrerupe lumina, se arde becul, da? Îmi dați un mesaj și vă zic eu de unde să cumpărați. Ce vreau să vă mai zic? Dacă vreți să dați petreceri, să o țineți până în ora 5, că e o doamnă aici, dare jurul la cap. Mamă. Dacă vă interesează, aș dori un răspuns acum, dacă se poate.